Așa. Așa. Bă, filmează, mai. Ce să filmează? E domeniul public. O să băgăm unde trebuie. Unde mă baci? La măta în cimitir? La comisia de handicat filmează. Du-te, fă. La comisia de handicat la pierzi și ce trebuie de rete. Du-te. Hai, baci. Dar nu mai zi nimic, lasă. Lasă că nu ne vățește. După aia la comisie. Tu știi ce înseamnă asta, comisia? Ei, știi. Păi ești unde știi, mai bine să-i cătii factorul. Filmează, ce să mă filmează? Filmez? Păi, domeniul public, filmăm, domeniul public. Dacă nu vă convine, faceți plângere. Mulțumesc. Elza, filmează, mă. DNA, Elza. Da, bine, vezi că asta merge de la psihiatrie. Așa? Și la psihiatrie. O să nu te să doamna. Nu pun Monica toate. Da. Ce mai bun? Gata, nu mai ziceți nimic. Alo! Lasă. Mucle. Nu dai explicații, lasă. Nu dai explicații că știu eu. Te gândești bine. Zici să te gândești bine. Întâi trebuie internare, mă. Și doctorița de la Petroșan trimite. Nu tu vrei, nu. Ce te râzi, mă? Ești până de bubi. Mai bine duci-o protecție în casă. Duci-o protecție în casă. Lasă, nu-i mai ziceți nimic. Lăsați. Nu ziceți nimic, lăsați. Tu l-ai făcut putatul tu ieri, fii atent. Tu l-ai făcut anul de ce în masă. Și la psihiatrie. Trebuie să ții una și bună atâta cu psihiatria. Monica, totul ne-a spus. Totul ne-a spus, Monica. Așa, băgați vecinii așa, băgați. Vecinii? Băgați vecinii. Du-te, mă, tu știi de ce urât ești? Bă, tu știi ce urât ești, mă? Păi, acum asta e, ce te fac eu? Ce mai vrei? Hai, e plata mea! Hai, mă! Uite, agresare, hai că facem plângere. M-am bine cu tine. Hai, lasă că nu... Nu trebuie să faci. Și la Germania te este la mine. Frate, că n-a pus banul aici. Auzi, plata mea. Du-te în casă, eu să vezi de toate. Hai, mă! Hai, nu mă bate. Agresare, agresiune. Ai filmat, mă? Da, normal, corect. Du-te, bă. Agresiune. Da, am uitat, eu știu. Și te uitați cum ești. Da. Bă, dar urât, bă, ești. Mulțumesc. Cum mai sunt? Cum mai sunt? Dă-i acolo că merge și avocat. Așa, spune. Cine avocat? Poate tu ne-ai venit aici tot ca avocat. Așa e dus și pe Monica la DNA, așa e dus. Hai, bagă. Ce mă tot să fii? Bagă, bagă. Ce mă ții? Șantaj, bagă șantaj imaginar. Așa, șantaj Ce mă imaginar. dai la DNA? Ți-am dat bani împrumuvați. Eu am pretenții de proces, am pretenții de bani. Îmi dai banii, mamă. Nu ți-a zis, dar nu banii. Nu, dacă nu iei bani, îmi dai. Uite, mă, a sărit la mine asta, uite, mă, a dat cu piciorul. De unde? Uite ce m-am bine să da. Să mă aduce la psihiatrie. A dat în mine, mamă, uite. Am filmat tot ce-o făcut mumăta. Da, e domeniul public. Lasă, vezi, nu. Dă-mi cap, dă-mi cap. Dar nu vreau, e domeniul public. Du-te de mă la poliție. Ei, Mă agresează, mă agresează, handicapată vitală. Uite, m-a agresat, mâine fac plângere, m-a agresat, așa. Nu ești capabil, ești prost pentru copii. Da, uite, mă, a venit afară. Eu nu vă spun să ne-a bătut pentru piză, dar măta, bă. Hai, nu mai da fără minte, nu mai da fără minte, nu mai, așa, așa, hai, zi. S-a venit aici și m-a filmat. Ia și că dau cu piatra, acum, va. Da, cum mamă, controlează tu. Da, dă-i. Bați, termină. Ce tot zice, treaba ai venea? Nu se rușine. Nu-ți convine, fă-mi plângere. Ia o fizemetă, aș duce în casă și lasă-mă în casă. Nu pune, nu vreau. E tu, dar nu vreau, dar nu vreau. Nu-ți convine, du-te în casă. Să las vecinii ăștia. Bă, dar nu s-a venit. Ești oprit-o pe Monica și i-ai zis că să-i scădească toți vecinii. Hai, lasă. Hai, lasă. Ai noroc, eu nu-i va da să o deranjez, cum ai bătut în geam. Așa? Da, în geam. Ei, mamă.
Hai, nu-i bolovană să dai în cap, hai. Lasă-te pe mine, să nu mă... O, subinează și taci. Cum ai vândut Nu știu, îmi vine- cotesul? Azi mâine m-am trezit cu om la ușă ca să ies de acolo că ai vândut apartament. Hai aici. Hai, dă-i. Hai, șmechere. Să sperii Florin. Du-te și beberește și pe fundii, mă. Mulțumesc. Hai, Du-te mă mare și pe vedere. fundii, mă, și beberește. Mă-mi spălatule, mă. Așa, Mă, urâtule, mă, să-ți faci oglinda dacă te uiți. așa, așa. Mai ține mă ăsta că în timpul liber are educat copilul ăla să știi să vorbea. Eu n-am alfabet. Tu duc să pe ăla la psihiatru. Nu sună, Ce lasă-mă? Dar voi de câte ori ieșiți afară, chiar nu mă lăsați să stau la bancă afară. M-am zis Chiar ceva? trebuie să scoate în tot pe mine. Ies de bătoare de tine. Dar ia, uite mămica, ia să nu mă filmează, să duc la psihiatrie, să duc la Ce de 5 ani zis să filmeze? Da, Monica, te rog, că mai mare scandal ca în țara asta nu există. Dar nu l-am Ei, nu, că m-ai filmat, ai venit, spune te-a filmat și m-ai filmat. mai ceartă. Dar nu m-a filmat, mămica. Mi-ai cumpărat din mine. Virătură. N-a fost așa ceva că n-ai venit tu. Că n-ai venit tu. Uite ce tot vrea. Așa. Am ieșit la Monica că O trua și de mine? Nu-i problemă. Și a venit și m-a filmat, pe cum să nu sară? E domeniul public. Să dai bani la Nicu. Ai, ce la Nicu? Știi ce de casa la cazul 2 ani? Da. 2 ani. N-ai tu Așa urlă. Am luat mâine. Așa. Bă, da, urâte. Hai, fă show. A venit ieri sează și intrați în casă cu oameni. Poliția locală. Poliția locală. Ia, Hai, lasă-mă. Serios. La bine, vezi de treaba ta. Nu, lasă. Nu mi-ai zis nimica. Mă, dar de care ați venit? Da, ia bătaie, da? Da, mă, șmechere, ia bătaie? E sigur? Da? Când? Acum, vreau să iau bătaie, uite acum. Care? să bage până la măsa care au făcut. Soică. Nu mi-ai zis nimica. Cine a vorbit pe base? Cine? E avocat? Gigi? Gigi e avocat. Auzi, care e soțul de la doctoriță, de la psihiatrie? Uite, mă gurea și pe mine. Uite, văd că... Da? Tu trebuie numai așa pun, uite așa. Da. Că ai intrat în munca mea. Da. Uite, mă gurea, uite și pe mine mă gurea. Nu-i problemă. Nu poți să fac pe bancă, să te agresau. Nu, a venit cu fărăuri. Sunt pe noi și tu pe mama. Pe măta, bă, tu ai făcut-o pe măta sau măta pe tine? Tu jura mătii de chelior. Dă-l dracu, ți-a spălat pe el. Nu-i nimic, lasă. Dacă să trimite și toate televiziune. Așa. Și de tine? Hai, bate-la. Uite, vezi cum începe. Vezi cum începe. Vezi de treaba mă ta mică. Mă lua de coaie. Da? Mă zgârea, uite. Nu-i problema asta, vă duc cu el la tribunal frumos. Nu-i problemă. Dă banii la omul ăla, privat. Mai bine ți-a duc și de Da, la mine mi-a zis nimic. Uite, o să filmez ore întregi să vedem. Nu, m-a fricat de muncă ăla. Mă zgârea. la neamării. Uite, avem filmări. Nu-i problemă. Să vedem noi. Filmează filmata și de ce du-te în Dumnezeu, mă. De când ai venit tu aici la ceasă și balamut? Hai să mergem acolo. Frate, nu s-a spus de mine aici, am voie să fac. Auzi, mă duc la măsa, mama îmi vrea. Asta nu e să vedem. Du-te să fii de pământul lumea asta, acum, Nu-i problemă, luni avem dovadă. Mi-ai vândut cotețul fără să știu. Nu te la măsa, să te băgați pe în groapă. Tu crezi că mergi așa integrează cum vrei? Să le-a tratamentul, băiatule. Să le-a tratamentul, tuțule. Să le luat? La poliție, mergi la poliție. Așa că ce? Nu vreau, dar nu vreau! Dar nu vreau! Dar cine te știi? Bolovanul? Hai, Sau la dă! Polandei? Hai, dă! Hai, dă! Hai, dă!
Nu, filmează! Telefonul că după și în capul. Filmează, stai! Ce-i? Să-le spargi capul acum. Olivian. Dă-i în cap. Filmează-mă tot acolo! Merge la poliție! Aduc capacitate. Mergeți odată! Mojobi! Aoleu! Tu i-ai făcut să moare, dă-i, frate! Serios! Da! Frate, pătălește cu Îi cheamă poliția, uite aici! Pătălește! Hai să mă registrați! Mă registrați! Mergeți! Vă dau! Mergeți! Dai, mă, dai! Dai! Dă-te de aici! Haide, ce vrea? Dani, Nu te-a blovarul, nu te-a blovarul! Termin, să te termin, nu te-a filmatul! Lasă-mă, Filmez când vreau eu. Bă, termină cu Dani, filmatul! vreau. Dar când vreau. Dai! Stai lângă mine! Filmează, stai lângă mine! Ai înregistrat? Ai înregistrat? Ai înregistrat? Handicapul, era nebun cu tine. Mai ai înregistrat? Arată. Știu. Uite aici. Ia uite aici. Mai arată sexul, mă. Fă și eu. Filmează, Filmează, mă! Ai filmat că nu vine să vorba? Normal, nu, tot am filmat. Uite, m-a mai zgâriat odată, uite. Nu, că nu vine, mă, și venim cu gazda. Venim cu gazda. Uite ce-a făcut. O să de plațul. Uite. Asta că vine poliția imediat. E dus, e handicapat cu capul, e dus cu capul. Dați, mă, din gură că sună poliția. Capul, Nici mama, da? A venit aici și a făcut toată în rețele infectată de mine. Da? Serios. Ce, n-a văzut de raca? E tot, să vedem ce poate să facă. Ce-am poliția încoa? Zici să vine că m-a agresat. M-a agresat? O sărit cu bolovanul, are handicap de gradul 5. Păi dar dumneavoastră când? Când Păi dar ce faceți? Păi dar cum? La bătaie, trimiteți garda. Păi da. Nu mai vii, eu spui să vină. Să vină, să e nebunul, să-l rucă. Vin de jos și vezi cât de cu bolovani, ia uite. Hai, dă-i. Gata, da, gata. Hai, filmat iară. Dă-i. Haideți că venim, avem și registrări filmate și venim să facem o plângere, bine? Bine, haideți că venim, bine. Asta e, duce pe asta. Hai mă, că mergem acum și